Yo, dedicat tuturor lor care vorbesc la telefon ca și cum au măcar box în gât. Alo frate, pulo man, pulo nu țipa. Era 7 dimineața, dormeam în beton când ai strigat alo iubita mea, rup somnul beton. Vorbești la telefon ca la Hitler, se aude până în blocul vecin, pula ești campion. Către oameni credea că ești scandal la TV, dar de fapt tu erai cu soțul tău în beție. Ascultă pula, o regulă simplă, dă volumul jos sau e o palmă lină. Pula man, nu țipa. O să umana ai rușine, da. Pula man, ia-o mai ușor. Dacă ți-au vocea în casa, deci ești pula man. La supermarket, în lift, în tramvai, tu ești mereu pe speaker, dar de ce, măi frate, hai? Alo baby, zici ca la Show TV, dar noi vrem doar liniște, nu telenovele, știi? Vorbești ca și cum ești DJ la radio, dar ești doar în fața mega image cu audio. Grupul de blog deja ți-a dat bani, băiatul cu vocea de tune direct în plan. Frățoare, nu ești pula, nici vlogger boss, e doar telefonul tău, nu concert de la nos. Când răspunzi la apel, e sfârșitul păcii. Ringtonul tău mă dor nervii la cafrați lor, frați. Convorbirile tale sunt serialul nostru nou. Și data viitoare când vorbești cu iubita ta,